Salutări! Sunt Claudiu Cool și astăzi o să începem să filmăm Brawl Stars. O să începem cu o serie de Brawl Stars chinezesc, vreo 2-3 episoade și după o să trecem la Brawl Stars normal. În primul rând o să vă arăt tot ce este diferit la Brawl Stars-ul chinezesc și după la Brawl Stars-ul normal. În primul rând, la Brawl Stars-ul chinezesc, Star Shelly nu are acea iconiță, nu are iconița pe care o are în Brawl Stars-ul normal. A doua diferență este faptul că aici apar atunci când o să-ți apară un nou brawler. Deci, gata cu opening-urile pe Brawl Stars chinezesc. Și apare și Daily Box Purchases Done, adică o limită de boxuri pe care le poți cumpăra într-o zi. Gen să poți cumpăra 25 de mega boxuri sau big boxuri într-o singură zi. Este o limită. Următoarea diferență o să vă arăt cu Star Shelly într-un meci de try ca să fie mai ușor și mai rapid. O să mergem întâi la robotul care atacă, deoarece e legat de atunci când mori. După cum vedeți, atunci când ești atacat, ecranul ți se albește puțin. Și când mori, să vedeți ce o să se întâmple. Atunci ecranul se albește de tot și după se înnegrește. Deci nu e ca în Brawl Stars normal, când doar se face roșu și după se întunecă. Totuși, e destul de interesant, deoarece are foarte multe diferențe și merită jucat. În episoadele viitoare o să fac și un clip despre cum să descărcați Brawl Stars-ul chinezesc. Deci să lăsați un like dacă vreți să fac acest episod. De voi depinde, aici de mine. Nu mai este nicio diferență față de Brawl Stars-ul normal și cel chinezesc, deoarece le-am arătat pe toate. Deși, dacă ați observat, skin-ul Red Dragon Jessie, pe care încă nu l-am deblocat, deoarece am abia 248 de trofee, este închinat lansarea Brawl Stars-ului în China. Și dacă credeți că celelalte skin-uri gratuite, cum ar fi Barbarian King Bull sau Red Dragon Jessie, nu sunt valabile pe acest Brawl Stars normal, păi credeți greșit. Barbarian King Bull, nu l-am putut lua deoarece s-a adus. Și pe contul ăsta nici nu l-am luat pe Bull încă. Dar nici pe Red Dragon Jessie, de zilele următoare o să facem un push spre 500 de trofee. Cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut, lăsați un like, un subscribe, un share. E opțională asta cu share-ul și ne mai vedem. Ciao!